Morning Glory, Morning Glory, de vede sunt roșiorii. Bonjurică, bonjurică, hai că suntem live pe alea și în curând o să intrăm live și la ProTV, zic eu. Început să apară primele grupuri de pelerini. Așa, a, pelerini. Băi, e, știi mă, cine e în deschidere la Sfânta Parascheva? Nu, cine? Andrei Criteanu, moaștele Sfântului Andrei Criteanu. Așa. Care este supranumit exarhul cântăreților bisericești. Doar ca să știi cu cine stai de vorbă și de ce suntem aici. Și cum se transmit vocile astea. Bun, până una alta însă suntem în momentul în care, așa cu emoție zic eu, dar și cu îndârjire și, nu știu, sentimentul datoriei pe care trebuie să o ducem mai departe, ne ocupăm de celebra rubrică Ce alte probleme mai sunt? Ce? Un minut. Tequila! Un minut până când intrăm în direct live la ore de maximă audiență, să încercăm să distrugem din interior ProTV-ul și să vorbim despre problema dopurilor nedetașabile care a scos din minți românii. Sergiu, știu că ai cercetat fenomenul, probabil că și tu te-ai julit. Ia să vedem. Toți ne-am dat de ne-am julit, dar intrăm acum? Imediat. Intrăm în live, tărărăm. Mamă, stai că aici cu pupat. Mamă, am așa niște emoții. Aoleu, aleu, așa niște emoții, da. Numai probleme, numai necazuri. Numai probleme, numai necazuri. Hai, ca la anul nou. Hai. 10. Nu, mai până la 10. 15. Nu. Stai, că am uitat să număr. 10. 9. 8. 7. 6. 5. Cât am luat eu? 4. Mai mult. Am luat 4. Fii atent. 3, nu mai zic. Românii se implică în adevăratele probleme ale momentului. Noile dopuri impuse de Uniunea Europeană pentru recipientele din plastic au născut dezbateri aprinse pe internet. La Morning Glory, Răzvan Exarhu alături de Sergiu Floroaia încearcă să pună capac acestui subiect. Morning Glory, Morning Glory, nu mai vă bătesc ca chiori. Să punem capac dopurilor. Bună bonjurica. Dimineața. Adică, bună dimineața. Bună dimineața. Adică voi sunteți stăpâni pe capace, sunteți buni sau cum? Da, păi normal. Am lucrat mult pe capace când eram mici, da. Știu ce înseamnă valoarea unui capac și îi număram ca pe fișicuri. La taca și pe ele, așa era. E să știi că e un moment foarte, foarte dificil. Părerea internauților este că acela care va promite că elimină capac, în momentul ăsta, așa este o tensiune în țară, cine promite că va elimina capacele astea noi, câștigă alegerile. Deci eu cred că aici, în acest punct au ajuns românii, în urma acestei directive UE, care a spus schimbăm capacele, capacul e foarte important la reciclare, trebuie să în curând toate sticlele de plastic vor avea capace din astea. Pare că numai unii sunt vinovați, dar nu este chiar așa. Și de asta l-am adus pe Sergiu să discutăm un pic despre ce se înțelege în momentul ăsta din piața dezbaterilor despre capace, în afară de înjurături. Da, în primul rând chestia asta că toți oamenii sunt mai nervoși acum, așa că ai văzut în trafic se claxonează mai mult, că se varsă mai mult suc atunci când e greu de pus la loc, nu-l pui niciodată bine la loc. Da. De asta cred că înainte știi că mai scria sub capac, mai încearcă. Da, acum da. Ar trebui să scrie pe capac. Nu, acum nu, băi, scrie, renunță scrie sub capac, renunță. Da, dar apropo de ce ziceam mai devreme, e periculoasă invenția asta și mi se pare foarte periculoasă, că dacă te prinde unul și vrea să-ți dea două capace, da. Acum trebuie să ți le dea cu tot cu sticle. Da, că nu mai sunt detașabile. E un moment tensionat. Uite, să știi că îl avem alături de noi pe domnul nostru Radu Bucălaie, pe care l-am întrebat care e treaba cu aceste capace. Și părerea mea este că el nu că are dreptate, ci poate că nu se înșală. Ia să vedem. Nu cântă? Păi nu știu. Nu cântă, stai puțin, cântă acum. Acord cu noua modalitate de desfacere a dopurilor de plastic și mai mult de atât, cred că ar fi trebuit să ne anunțe de la început. Mi se pare că au făcut-o noaptea ca hoții, cred că ar fi trebuit să ne anunțe pentru că toți ne-am trezit în situația în care ne-am crezut niște proști pentru că am desfăcut sticla și poate n-am tras suficient de dop și stă agățat acolo. Nu știu unde o să ajungem,
tare mi-e teamă că o să fac același sistem și la sticlele de bere și mi-e teamă că o să ne ia bucuria în care să desfacem o sticlă de bere cu bricheta și să sară dopul. Nu, nu văd bine direcția în care am luat-o ca țară. Da, dar nu numai la sticlele de bere, zicea cineva pe net la un moment dat că au pus până și la amorsă, da. Adică la orice este lichid, deci o să fie... Dar exact ce zicea, că trebuia să ne anunțe, că mai spuneau și alți oameni că așteptau să se termine lotul defect. Că simțeau, da. Băi, nu se rupe, da. S-a întâmplat ceva. Da, da, da. E o problemă. E adevărat, a existat o generație cu cheia de gât, acum urmează o generație cu dopul de gât. Da, am văzut asta, da, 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 da. Sunt foarte multe comentarii foarte, foarte bune. Deci singura teamă este să n-apar asta la capacele de zacuscă, deși Morning Glory s-a implicat și am făcut o simulare de capac de zacuscă din ăsta cu nedetașat. Da, da. Lucru care, zic eu, împiedică treaba bună. Și mai avem însă o părere de la domnul nostru Dan Frânculescu, care și el s-a implicat activ în această problemă și cred că are dreptate, pentru că ecologia este preocuparea noastră a românilor zi de zi. Eu găsesc o idee foarte bună, dopul ăsta care e prins de sticlă, pentru că na, înainte putea să ajungă în ocean dopul, înghițau testoasele, acum când arunc sticla în ocean, o arunc cu tot cu dop și na, trebuie să fie o testoasă foarte mare să mănânce toată chestia aia. Deci, foarte ok. Și mie mi se pare că Dan a pus punctul pe ei. Adică sunt și avantaje în, sunt, în, da. În această Bine, eu nu cred că motivul pentru care s-a făcut asta nu cred că e sincer. Eu cred că din cauza că ai văzut de ceva vreme au scos paiele cu care beai din sticle sau din pahare, aveau nevoie de ceva nou care să-ți intre în ochi când nu ești atent. Știi? Când vrei să bei pe lângă. E, și cred că asta a fost. E important, în felul ăsta observ că îți mai intre ceva, poate că este lingurița de la cafea, adică sunt și astea. Și în sfârșit Brăila a răsuflat ușurată, pentru că foarte mulți oameni din Brăila aveau stresul ăsta. Acum există un motiv foarte serios să umbli cu un cuțit la tine. Da. E un fel de a spune la revedere și vă mulțumim foarte mult. Dezbaterea continuă aici la Morning Glory, la Rock FM. Ne vedem vinerea viitoare. Vă mulțumim. Pa, pa. Morning Glory, Morning Glory. Mi se mișcă dințișorii. Așa, bun. Am încheiat și această, adică am încheiat. Am încheiat prima parte a dezbaterii, da, pentru da, că da. Sunt foarte multe lucruri de spus. Costel s-a implicat și el. Ia prietenul tău, fii atent. Ce, mă? De ce nu cântă? Ce mă enervează? E prea dimineață pentru el. Aoleu. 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 Stai puțin, ce să-l pun pe Costel aici. Ia, fii atent. Sincer, mie mi se pare foarte tare ideea asta cu dopurile, pentru că atunci când îți faci o sticlă, vezi și tu cam în ce stadiu ești. Cam cum ești în acel moment. Dacă insiști sau nu insiști. Dacă ești calm sau nervos. Dacă îl accepți cu lejeritate sau te încăpățânezi cu îndârjare. Știi? Astea sunt chestiile foarte bune. Că prea era cum simplă viața. Merită să o complici un pic. Hashtag it's complicated. It's complicated. Mie îmi spui că it's complicated. Dar dacă nici la Costel nu știm ce înseamnă it's complicated, atunci scuză-mă. Dar fii atent totuși să vorbim și cu niște oameni obișnuiți. Reacții de oameni obișnuiți. Nu mai suport, nici nebun! Revenim cu restul dezvăluirilor, rămâneți cu noi aici la Morning Glory. Morning Glory, Morning Glory. Măcar lasă nervișorii. Și bonjurică, bonjurică, hai că de bine de rău a luat-o, s-a făcut la loc vineri, ceea ce nu e rău deloc. Și ascultăm obiciuarii, cum se spune pe la noi, Morning Glory, Morning Glory. Și Sergiu alături de noi, trezit cu greu, dar aia e, atât s-a putut. Avem și ascultători care se implică emoțional. Iată, oamenii de pe internetul mare reacționează față de dopurile astea despre care continuăm să vorbim acum. Și lasă-mă în pace. Știu, lasă-mă, dar e expresiv. Nu mai suport, ești nebun. Așa, bun. Deci, cam pe aici. S-au și scumpit medicamentele, dar oricum... Asta sunt eu când mă trezesc dimineața. Da, da, când trebuie să vină la emisiune. Ne pare. La adevăr, să mă rog fimea, dacă nu mă enervează rău de tot. Mă, calea, cani, cani, na. Dacă ați băgat dopul, mă,
Ceva e. Yeah. Românii se implică, asta e foarte limpede și eu am comentat că românii au să aibă această problemă, pentru că noi, ca și oameni, n-o să mai știm care e colea, care e vișinată. Mm-hmm. Păi da, s-a dus. Nu că, mai... în mod normal, vișinata sau țuica sau orice altceva ținea într-o sticlă de plastic avea capacul de la alt tip de băutură. Da, da, da. Mm-hmm. Și asta făcea. Adică din moș strămoș. Așa, făceau și dacii, plus n-o să mai învechim vin la PET, ca pe vremuri, de la îngropat. În, da. Știi? Se îngropa, Doamne. Dar eu cred că poți să învechești în continuare. Nu o să știi cum să-l deosebești de celelalte sticle. Aia e problema. Nu mai știi dacă e vintage, dacă nu e vintage. Da, nu e, da, nu, da, nu, da, nu, da. Nu, nu e. Pa, pa. Așa, sunt probleme foarte mari. S-a implicat și domnul nostru Răzvan Fodor în această problemă. El, de altfel, un mare cunoscător de dopuri, în general. Mm-hmm. Dacă înțelegi la ce vreau să mă refer. Și sigur înțelegi. Normal. Morning Glory, da, într-adevăr este o dezbatere foarte importantă și țin să precizez că această schimbare mi-a stricat anumite serii din vara lui 2023. Dar ce mai contează că sunt greu de desfăcut, că dai pe lângă, că e greu de pus dopul la loc, că chiar și atunci când reușești să pui dopul la loc, totuși nu este închis bine și curge pe afară dacă arunci sticla și de tot. De ea. Ce contează atât timp cât salvăm mările și solul. V-am pupat. Da, solul era plin de sticle. Acum o să fie plin de sticle cu dop. Da. E foarte important. Păi măcar nu mai intră solul în sticle. Da. Da. Plus că se murdăreau dopurile de la pământ. Da, da. Mm-hmm. Pe interior. Ce mai greu. Pe afară îl mai curăț, dar pe interior în sol. Puteți să faci și papaj. Ca să fie și mai greu de aruncat, cum au atașat dopul de sticlă, să atașeze și sticla de naveta. Corect. Cu, știi? Da. Pe care s-o atașeze, adică de să camion. Să nu poți să te duci departe. Să nu poți să, da. Da. E și mai ușor de reciclat, că reciclezi cu totul, cu tot cu navete. Da, dacă vine în navete. Adică dacă tot ne-am apucat de o treabă, hai să facem până la capăt. Da, mă, sunt, e bătaie de joc. Adică asta am reținut eu și mai puțin să mai pun aici ce mai avem noi. Măi, oamenii normali le rup, da? Da, le rup, adică am văzut că le rup. Sunt oameni care au răni. Da, da. Adică nu se descurcă deloc. Și eu am rane, dar merg la terapie. Da. Hai de capul meu și de zilele mele. Ce? Uitasem că mi-era dor de tine. Așa. Alți telespectatori. O ce? Foarte bună întrebare. Cum este de fapt? Dopul atașat de sticlă sau sticla atașată de dop? Mie mi se pare că mai degrabă sticla e atașată de dop. Exact. În momentul ăsta. Dopului, na. Că de obicei sticla încearcă să scape, indiferent. Știi? Sticla mai mare, se și crede mai șmecheră. E ca în orice relație, unul e mai atașat decât altul. Exact. Da. Master and servant. Da. Te atașezi de lucruri mici. Genul ăsta, da. Da, bă, dopul e mic, dar îți faci treaba cu el. Iată. Ca sticlă mare. Vezi? Dopurile, măsii, cine dracu a făcut dopurile astea de c***a care nu se deschid în p***ții? Că am încercat dracu să închid dopul și s-a îndoit sticla în p***ții. Dă o m***a treabă, bă. Morning Glory, idei, dialog, acțiune. Bun, sunt și probleme. Poate că ne întrebăm de la ce ne-am luat, știi? Că asta a fost problema de bază. Și atunci, uite, este vorba de Iustin Petrescu, rocker, influencer, iubitul lui Marilu. Da, Marilu, care a fost invitată și la noi. A trecut cu greu un test despre Nirvana lui Manole. A trecut cum? Nu l-a trecut. Păi nu l-a trecut. Adică l-a trecut din părți. Da. În sensul ăsta. A trecut pe lângă el. Da, măcar a rămas cu o ranchiună serioasă și severă la adresa lui Morilă. Nu cred. Să mai aducem o dată. Să mai încercăm o dată. Da. Acum câteva zile m-am lovit de chestia asta pentru prima oară, când mi-am mestecat efectiv capacul de pe sticlă, pentru că sunt obișnuit să mi-l pun undeva și să nu mă încurce când beau. Și m-am documentat să văd care-i treaba. Așa am ajuns să văd că m-am preluat acest trend de a lipi capacul și mă gândeam, băi, oare de ce? Și mi-am dat singurul răspuns, pentru că m-a interesat foarte mult subiectul reciclatului în trecut. Iar în trecut, recipientele se reciclau fără capac, pentru că
ajutat tehnologia să le separe și era destul de complicat pentru fabrica de reciclare. Acum nu mai este problema. Și cel mai valoros obiect din reciclare este capacul. Acum are sens cumva dacă le reciclezi împreună, pentru că crește valoarea produsului reciclat, valoarea pe care o poți obține din produsul ăla și cred că e benefic pentru toată lumea, I guess, pentru mișcarea asta cu reciclarea. Este enervant? Da, este extraordinar de enervant, dar dacă ajută și tare sper să ajute, well, that's a plus. Băi, părerea mea e că românii care au stat la coadă la poștă s-au bătut pe pixul legat cu fir, pixul legat cu șfoară. Bă, nu înțeleg de ce primesc atât de greu o invenție care este atât de benefică. Pixul legat cu șfoară, de ce nu i-a enervat pe români? Ia, pe unii, i-a enervat. Românii liberi au eliberat pixul de acolo. Da, da. Da. Mai ales ăla de la bancă. Nu știi, nu știi când îți trebuie, da. Da. Și mai ales, dar se vede că îi enervează în continuare, pentru că, deși pixurile se schimbă, tot timpul se găsește cineva care să scrie cu pixul acolo, exact pe suport, să-l... să deseneze ceva. E clar că este enervat și de lanțul ăsta. Dar, apropo, eu cred că plasticul din care este făcut dopul e într-adevăr special. E un fel de mărginime a Sibiului. De-aia este foarte mie important. Mi se pare că e lucrat recicla manual. Eu cred că e lucrat manual. Au dat de lucru la oameni. Da, da, da. Da, păi, na. Dopuri făcute în casă. Da, da, da. Cum se făceau. Da, da. Plastic cioplit. Plastic cioplit cu... blocuri mari de plastic. Adică sunt un fel de brâncuși. Luate din natură. Brâncuși, da, din, da. În dita mai dopă, cum a văzut Michelangelo în stânca aia un cal. Da. Sau pe David. Așa văd ăștia. Pe dita mai blocul de plastic, când îl scot din carieră. Da. Și cineva a văzut un dop și a zis, aici, asta e. Brâncuși. Da, eu mă gândesc că ideea se poate să fi venit și de la capacele de la coșurile de gunoi, că exact se deschid la fel. Da. Și poate ca să ne fie mai ușor ar trebui să pună și o pedală la sticlă. Da. Știi? Să apeși frumos și deschizi și pe piciorul. Și să nu uităm să punem și ziar pe interior după aia. Oricum, sticla acum este mult mai lipicioasă. Sticlele sunt mai lipicioase acum. Da, da, da. Și românii, într-un fel sau altul, știți, mult mai lipiți de sticle în acest moment. Atașați de ele. Da, da. E un efect. Da, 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 da. Și și că se mai deranjează de chestia asta, mai scrie cineva pe internet, mai deranjează de capacele astea decât de berea cu iaurt. Da, da. Da, da. Și că dacă au acceptat românii capacul fixat de vasul de toaletă, o să accepte și dopul lipit de sticlă. Corect. Dopurile sunt ca etichetele de la haine, adică oamenii normal le rup. Da, da. Doar dacă vor să returneze hainele, nu le rup. A fost și o modă și e o modă, oarecum. Am văzut niște pantaloni din ăștia care sunt cu eticheta. Da, da, și Adidas și la fel. Și încălțeam la fel. Și șepci cu etichetele, da, și cu sticlele. Da, păi dacă ai dat jos sticlerul de pe cozoroc, deja gata. Și a pierdut valoarea. Jumătate, da, cel puțin. Da, asta zic. Asta, corect. Da. Oamenii normali. NRFB, you know? Never remove from box. Generația cu dopul la gât. Da. Asta e bună. Da, da, da. Și sticla pe jos. Da, o să facem colecție de... Ah, nu, că nu mai putem să facem. Băi, o să facem colecție de sticle și capace. Nu mai poți să faci colecție de dopuri. Da. Da. Și poți să spui, în schimb, dacă ai un teren, nu prin grădină, să pui dopurile alea vechi, alea din colecția veche. Așa. Să-ți faci o cărăruie. Cărăruie, cărăruie, cum cânta și Tudor Gheorghe. Cărăruie, cărăruie. Cu bujoare, nu brăjur. Așa, și... cu capace, nu brăjori, că acum să zână brăjori când bei din sticlă. Apropo de capace mari, domnul Adi Hădean. Bună dimineața, Morning Glory. Păi bă, Lăzvina, nu ești serios deloc. Cum să-ți placă asta cu capacul legat de sticlă? Nu, e practic de aici mai e doar un pas până când o să fim din nou legați de glie. Că așa începe culta mondială. Mai întâi îți leagă capacele și după aia te legă pe tine. Hați, acolo ești. Nu mai scapi. Mai... Suntem... în așteptarea, adică mulți români au fost în așteptarea epuizării lotului defect, că mulți au crezut că e un defect de fabricație și de aici ni s-a tras, dar nu a fost așa. Nu a fost așa. E o invenție foarte, foarte periculoasă. Și ferească Dumnezeu să nu, să trăiești vremuri interesante, cum spunea înțeleptul chinez. De ce? Așa spunea. Nu e bine deloc să trăiești vremuri interesante. Asta așa, eu sunt de acord. Da, copiii nu mai citesc, nu îi respectă pe bătrân și capacele nu se mai detașează de sticlă. Da.
ar fi continuat el. Băi, nene, eu mă gândesc la latura mai umană a problemei. Păi vă dați seama că niște oameni care au niște salarii poartă cravată, cămașă și butoni într-un bord undeva pe planeta asta, într-o companie multinațională cu probabil sediu într-o insulă, într-un paradis fiscal. Niște oameni s-au dus acasă la nevestele lor și au zis: băi, baby, astăzi eu am schimbat lumea, bă. Ce ai făcut azi? Astăzi, bun, știu, mai sunt antilope de salvat, rinocerul alb care are probleme, clima, sunt ghețarii, dar eu astăzi am pus un șpâc la... Nu pot să-ți explic, dar trebuie să vii până jos la bucătărie să vezi. Deschide frigiderul, ia o sticlă și ai să vezi. Deci, bă, e wow, mamă, azi, deci lasă-mă că de 2 ani lucrez la proiectul ăsta. În sfârșit ne-a ieșit. Eu la asta mă gândesc. Și oricum un bețiv știe tot timpul unde e dopul. Un bețiv adevărat, nu de ăștia de carton. Mulțumim, Dani Oțil, un tată responsabil, jurnalist, om de opinie. Ca de obicei, Morning Glory, idei, dialog, acțiune. În legătură cu bidonul ăsta, nu? Cum beau eu, uite. Cum beau, frate? Cu ciripitul ăsta. Cum beau? Cum beau? Cum beau? Cum beau? Cum beau? Oamenii din top. Și încă unul. Uite tu ce faină tehnologie, la 10 lei o sticlă de suc. S-au gândit să ne facă dopuri. Dopuri care nu tică de pe sticla. Păi stai că te dau o minute să le filetez. Dar ce? Eu tot din sticlă beau suc. Minte n-aș îți băga și eticheta asta pe sticlă, s-o putem recicla cu tătul. Vă place tehnologia asta nouă de la sticlele de suc și de apă? Doamne, ajută-le tehnologii. Cum am zis, românii se implică și... Capacul ăsta. Dar nu vreau, mă, să fie capacul așa, nu înțelegeți? Nu vreau! E dreptul meu să... Dă-te jos! E dreptul meu! E dreptul meu! Pentru asta a murit la revoluție! Da. Și cel care a pus punctul... a pus capacul pe sticlă... Așa. Pe sticla din care a ieșit duhul cel rău. Ok. Că așa a fost, suntem... ca în lampa lui Aladin. Uh-huh. A fost unul care a spus: nimic nu i-a mai unit pe români la fel, în afară de la cupa din 94 în coace. Sau Staua la Sevilla. Sau, da. În sfârșit luptam împreună. Da. Noile dopuri, care oricum sunt mult mai multe, o să ne copleșească și în curând chiar o să mai renunțăm. O să ne comportăm ca niște belgieni responsabili, unde deja nimeni nu mai protestează. Sunt concentrați să poată să mănânce cartofi prăjiți cu maioneză și scoici fără să se îngrașe. Da. Dacă ai acceptat capacul fixat de vasul de la toaletă, e cazul să accepti și dopurile astea pe sticle. Da. Păi tocmai, capacul e rupt tot timpul. Nu, da. N-ai cum. Dar oricum, cu dopurile de sticlă nu te dai pe derdeluș. Și asta. Da. Și cum îi mai dai copilului să guste niște vișinată? Corect. Din ce? Da, chiar. Iată. Din ce? Iată. Ce faci, dai din sticlă direct? Ce o să facem cu sticlele de iaurt? Cum o să ajungem? O să pună și la alea? Sigur. Trebuie să te chinui să linci căpăcelul. Da, s-a terminat cu gustatul vinului de țară. Da. Știi, încercat la dopuleț. Să fim o nație însemnată. Văd că și reacțiile... N-au încetat să apară. Da, da, da. Da, știu. Preia legătura. Am subliniat că românii sunt lipiți de sticle. Mm-hmm. Puteți pronunța și repede, puteți pronunța și rar. E foarte important. Da. Și totuși chestia e o legendă urbană spre care, mă rog, eu cred, am știut că e adevărată, dar nu prea cred că e adevărată, că o învățătoare din Ardeal le preda copiilor cititul pe litere și împreunat. Așa. Și studiau literele D și P, că seamănă. Și da. Exemplu a fost: dragi copii, astăzi o să studiem cuvântul dop. Și trebuie să citim pe litere. D-O-P. Hai, toată lumea după mine. D-O-P. Așa. Și după aceea, împreunat, dop. Și copiii au zis D-O-P. Împreunat,
Astupuși. Morning Glory, Morning Glory. Stă pe spate, muncitorii. Sosuri, iau-o de aici. Da, da. Semnificat, semnifi... Căcant. Că Hegel. Că Hegel, da. Da, da, imediat. Da. Știm să ne repliem. Mai filozof? Da, da. E foarte important. Bun, am ajuns aici cuvinte cu P. P. Nu? Părege. Stai, din podcastul lui Exarhu. Uh-huh. Mulțumim foarte mult. Așa, bun, gata. Cred că putem să le spunem băpă. Păpă, păpă, cum spun bulgarii, cred că nu spun papa, spun păpă, de la tată. Și vă mulțumim frumos pentru atenție, să vă distrați, să profitați de weekendul ăsta, chiar dacă e poluția mare acum, din ce văd, că mi se pare că e multă poluție afară, Mihai. Okay. E cam pâclă, așa. E pâclă, da? E, da, poluție. E de la dopuri. Da, da. Sau iar au ars ăștia dopuri. Da, da. Un lucru foarte frumos, dar foarte necesar. Sergiu, mulțumim, ne bucurăm și că te-am trezit astăzi și că ai venit. Silvia, mulțumesc și eu, mersi. Un weekend minunat. Da. Mulțumesc și eu. Dragoș, mersi. Lăzvi, o voce extraordinară. Caracter, nu mai zic. Morning Glory pe scurt. Mulțumim foarte mult. Ne auzim luni la o nouă întâlnire cu muzica voastră preferată. Dragi prieteni ai rock-ului. Și nu numai. Și nu numai. Vă lăsăm cu Muntele, Boariu, Hrubaru, deliciile obișnuite de la Rock FM. Și noi așa, cu emoție, așteptăm luni emisiunea de folk, care a ridicat de altfel Rock FM acolo unde se află astăzi. Și e foarte important. Și cum se spune la revedere în maghiară? Iartă-mă că nu cunosc. Băi, totuși ne... Ne repliem și ne știu, ne am repliem, înțeles, pe da, suntem... emitem acum în Târgu Mureș. Da. Emitem în... Ia. Zi. Viszontlátásra. Eu aș fi rezolvat mai simplu, da? Asta e, da. Adică, parcă nu m-aș fi complicat așa. Trebuie să încercăm cu... La revedere. Da, așa. Și să nu uităm să vei spunem... La revedere. Și, bineînțeles, abia așteptăm să vei spunem... Bun dimineața. Bună dimineața. Bun dimineața. Sau este... Eu nu pot chivanoc. Nu e așa? Nu știu. Nemțu dom. Cred că așa e. Jó reggelt kívánok. Jó reggelt kívánok. Asta e. Așa. Bun. Jó reggelt kívánok. Vă spunem luni ascultătorilor noștri noi din Miercurea Ciuc. Da. Gata. Am rezolvat și asta. Da. Da? Bun. Mulțumim frumos. V-am pupat. La revedere. Ține să trezește dimineața la cinci. Ține, Morning Glory, dă mai tale!